Salutare la toți și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi pe Free Fire, după cum vedeți, suntem aici pe Free Fire și da, în acest videoclip de astăzi voi face o spargere de diamante, după cum ați văzut din titlu. Dar înainte de acest videoclip, nu uitați acel butonaj de like, de subscribe și de un share ca să vadă cât mai mulți prieteni. Și înainte de a începe spargerea, am un anunț pentru voi, care este un anunț, pot să zic, bun pentru mine și pentru voi. Poate vă bucură, poate vă interesează, dar na. Și o să începem. Deci anunțul este în felul următor: de acum o să postez doar un videoclip sau două pe săptămână, deoarece m-am apucat de kickboxing și chiar pe bune m-am apucat. Sunt înscris și o să încep orele și nu prea o să mai am timp de YouTube și de jocuri și na. Asta am vrut să fac și până la urmă pot să mai mă joc Free Fire, o să mai postez pe canal, dar nu o să mai postez zi de zi sau 5-10 videoclipuri pe săptămână, doar 2-3, când am timp chiar mai multe. Și cam asta a fost și anunțul, a fost un anunț mai scurt, dar na. Time to slice and dice. Time to slice and dice. Time to slice and dice. Hero of the night to take flight. Ooh, nah, prepare for a fight. It's on sight. Taking a leap of faith, playing the game of life. Fire in the skies, no surprise when we arrive. Arise from the ashes, champion battle maverick. Time to slice and dice. Clean up disasters. You're nothing compared to these assassins.